De ce ne întoarcem pe lună în 2026? După mai bine de 50 de ani, ne pregătim din nou să plecăm spre lună. Ultimul pas uman acolo a fost făcut în anul 1972, în misiunea Apollo 17. Astăzi, prin programul Artemis, nu mai vorbim doar despre o simplă vizită, ci despre începutul unei colonizări. Hai să descoperim în 2 capitole adevăratul motiv al revenirii și ce ne rezervă viitorul. Capitolul 1. Adevăratul motiv al revenirii pe lună. Revenirea pe lună nu este un simplu gest simbolic și nici o repetare a misiunilor de acum jumătate de secol. De această dată, obiectivul este mult mai ambițios. Prin programul Artemis, planul marilor puteri este să stabilească o prezență umană permanentă. Nu mai vorbim despre o vizită de câteva zile, ci despre construirea unei baze logistice și a unor module de locuire care să permită misiuni repetate. Ținta principală a exploratorilor moderni este polul sud lunar. Această regiune a devenit extrem de valoroasă după ce datele colectate de sateliți au indicat existența apei înghețate în craterele unde soarele nu bate niciodată. Această descoperire schimbă regulile jocului. De ce este apa atât de importantă? În spațiu, fiecare kilogram transportat de pe Pământ costă sume uriașe. Dacă putem extrage apa direct de pe lună, o putem descompune în oxigen pentru respirație și în hidrogen pentru combustibilul rachetelor. Practic, luna devine prima noastră stație de aprovizionare cosmică, reducând dependența de resurse aduse de acasă. Dincolo de știință, există și o dimensiune strategică clară. Spațiul a devenit din nou o arenă a competiției globale între marile agenții internaționale. O prezență stabilă pe lună înseamnă acces la tehnologie de vârf și o influență majoră în noua economie spațială. Misiunile programate pentru anul 2026 deschid calea acestei noi etape, în care luna devine un punct de sprijin pentru extinderea umanității. Capitolul 2. Ce urmează în viitor? Viitorul pe lună nu se rezumă doar la pași lăsați în praf, ci la construirea unei infrastructuri complexe. Primul pas uriaș este construirea unei stații spațiale care va orbita luna, numită Poarta lunară. Aceasta va servi drept punct de transfer pentru astronauți și va funcționa ca un laborator avansat, mult mai departe de casă decât stația spațială actuală. Odată ce această poartă este deschisă, atenția se mută pe solul lunar, unde va fi ridicată tabăra de bază Artemis. Aici, oamenii vor învăța să cultive plante în condiții de gravitație redusă și să se protejeze de radiațiile cosmice. Dar cel mai fascinant aspect este rolul lunii de trâmbulină către planeta roșie. Tot ce construim și testăm în anii care urmează are un scop final mult mai îndepărtat: trimiterea primului echipaj uman pe Marte. Luna este poligonul de încercare perfect pentru a dovedi că putem supraviețui pe altă lume. Concluzie: nu ne întoarcem pe lună doar pentru a vizita, ci pentru a rămâne și a ne pregăti drumul către stele. Este anul 2026 începutul colonizării Universului sau doar un alt pas în necunoscut? Suntem oare pregătiți să devenim o specie care trăiește pe mai multe planete? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.